Voucherele de vacanță continuă să creeze diferențe între cei care lucrează în sistemul public. În timp ce unii dintre funcționari au și beneficiat deja de o vacanță bine meritată, alții așteaptă încă tichetele în discuție. Președintele Sanitas Maramureș Mircea Ciocan a detaliat în cazul unei conferințe de presă situația din unitățile de sănătate publică din județ. În Baia Mare a fost acordat la DSP, a fost acordat la Spitalul de Infecțioase, a fost acordat la Spitalul... Urmează să se acorde la Spitalul de ce am primit în scris modul de eșalonare a acordării acestui drept, s-au acordat în mod surprinzător la DGASPC Maramureș. Mai sunt probleme la spitalul din Sighet, care ne-a dat un răspuns scris în care arată faptul că unitatea este grevată de niște datorii imense, istorice. Sunt în curs de a reduce nivelul datoriilor istorice ale unității sanitare și nu și-au prevăzut în buget. Liderul Sanitas Maramureș afirma că la spitalul din Borșa nu au fost prevăzute sume în buget pentru acordarea acestor tichete de vacanță. De asemenea, angajații din Spitalul Județean din Baia Mare nu au primit încă voucherele. Mi s-a transmis că greaua moștenire a Spitalului Județean face imposibil acordarea voucherelor de vacanță. Eu vreau să sumez în mod public conducerea Spitalului Județean că e o instituție care gestionează un buget extrem de generos. Fondul de salarii nu depășește 60% în această unitate, ceea ce ar fi permis acordarea acestor vouchere. Mircea Ciocan a mai spus că nu se vor accepta argumente de genul că unitatea medicală așteaptă fonduri pentru a acorda salariaților respectivele vouchere. Ciocan a reamintit faptul că zilele trecute la Spitalul Universitar din București a izbucnit o grevă spontană, tocmai din cauza acestor tichete de vacanță, deoarece salariații unității medicale au fost puși în ipostaza de a alege între vouchere sau sporuri pentru condițiile de muncă.